Una dintre cele mai populare întrebări pe care le primesc referitor la utilizarea inteligenței artificiale este securitatea. Și anume ce se întâmplă cu răspunsurile și întrebările pe care le dăm, cât de securizat este să utilizăm, dacă putem să utilizăm informații ce țin de lucru și activități profesionale, dacă aceste informații pot fi sparse și aflate de către concurenți. Într-adevăr, sunt niște întrebări importante, iar de răspunsul la ele depinde strategia noastră de lucru cu AI. În mare parte, dacă dezactivăm funcțiile de antrenare în ChatGPT sau Claude, deja suntem cumva mai securizați pe partea aceasta, deoarece cel puțin datele noastre nu o să fie utilizate pentru antrenarea noilor modele, chiar dacă ele o să continue să se afle pe serverele americane. Dar pentru unele persoane cumva este dorința de a utiliza aceste sisteme AI personalizat, securizat și fără niciun risc extern. Tocmai din acest motiv și au fost create așa numitele modele open source sau modele deschise, modele de inteligență artificială, care deja unele sunt de calibru ChatGPT, pe care le poți descărca la tine în calculator și să le utilizezi fără internet, fără să plătești pe ele, adică să le utilizezi și securizat și gratuit. Sunt doi mari provideri de asemenea tipuri de servicii, două mari aplicații. Este vorba de Ollama și LM Studio. Ambele au cam aceleași funcționalități, dar mie mai mult îmi place LM Studio și anume la această aplicație apelez atunci când am o întrebare mai confidențială pe care nu vreau să-l întreb pe ChatGPT. Haideți să vedem ce e cu această aplicație și să vă spun mai multe detalii despre ea. Primul rând, LM Studio nu este o aplicație AI, ea este doar un agregator de modele AI, doar o interfață pentru modele AI. Pentru a o găsi și a o descărca trebuie să scriem în browserul nostru preferat, la mine este Comet, dar Chrome, oricare vreți, LM Studio. Și o să apară propriu-zis website-ul de la LM Studio, care este lmstudio.ai, iar aici aveți posibilitatea în funcție de sistemul vostru de operare să descărcați și să instalați aplicația. După ce apăsați și o instalați, aplicația voastră o să arate cam așa. Aici în colț avem butonul de setări, da? Aici avem posibilitatea de a schimba luminozitatea, avem posibilitatea de a schimba modul în care ni se oferă textul, avem posibilitatea să alegem dimensiunea font, mărimea fontului, ce mesaje să vedem, putem să alegem mai multe setări, iar aici în setări putem să ne alegem limba și alte funcționalități. Puteți aici să intrați și să vă jucați mai mult cu setările pentru a-l seta sub voi. Aici putem să începem un nou chat, dar pentru a începe un nou chat trebuie să ne alegem în primul rând un model AI, deoarece atunci când instalăm aplicația nu avem niciun model instalat, iar asta o putem face tastând de aici la Descoperă. Când apăsăm pe Descoperă, o să vedem aici multe aplicații AI. Acestea sunt aplicații open source, aplicații deschise pe care dacă le descărcăm la noi în calculator, ele se află doar la noi în calculator și doar aici lucrează gratuit și confidențial, inclusiv fără internet. Adică poți să le utilizezi chiar dacă nu ești conectat la internet. În linii generale, atunci când ajungeți aici la Descoperă sau Discovery, recomandarea mea pentru voi la început este să alegeți cea mai bună potrivire de la recomandări, nu alegeți cu cele mai multe aprecieri sau cu cele mai multe descărcări actualizate recent, dar anume cea mai bună potrivire, deoarece LM Studio o să leagă și o să vă propună modele care sunt cele mai apropiate pentru calculatorul vostru, deoarece modelele open source sau deschise care le descărcați la voi în calculator, pe care le utilizați gratuit și securizat, depind de puterea calculatorului vostru. Cu cât calculatorul este mai puternic, cu atât puteți să utilizați aplicații mai puternice de inteligență artificială, modele mai puternice de inteligență artificială, respectiv recomandarea mea este să începeți cu modele mai mici, atât cum ar fi acesta Qwen 3-4B. Practic, reperul pentru voi ar trebui să fie 4B sau 70B, B însemnând miliarde de parametri, da?
Respectiv un calculator obișnuit de, nu știu, cu 16 GB de RAM o să se descurce perfect cu un model de 4 miliarde de parametri și chiar cu 8 sau 12-15 miliarde de parametri o să se descurce destul de bine. În momentul în care alegeți un model cu care sunteți ok și ca mărime de calculator, ca posibilitatea calculatorului în RAM, aveți posibilitatea să citiți despre el, iată aici mai multe informații, sau puteți să utilizați, nu știu, ChatGPT sau recomandarea mea este să utilizați Perplexity pentru a înțelege mai bine acel model, cum funcționează și cât de bine este ajustat pentru nevoile voastre, sau îl puteți ruga chiar pe Perplexity să facă un deep research, să-i spuneți care sunt parametrii calculatorului vostru și în funcție de asta el o să vă recomande care model din LM Studio să-l alegeți. În momentul în care alegeți un model, dați click pe el și aveți aici posibilitatea să-l descărcați. În momentul după ce descărcați modelul la voi în calculator, trebuie să fiți la fel atenți că de obicei modelele cântăresc 10 GB, 20 de GB, iar modelele care sunt foarte puternice pot să cântărească și 40, 50, 60 de GB. În momentul în care ați descărcat modelul, o să puteți să le selectați de aici. Iată, în cazul meu sunt două modele instalate, este un model de la OpenAI, GPT-OS de 20 de miliarde de parametri și am modelul Gemma de la Google, de 27 miliarde de parametri. Modelul Gemma 327 miliarde de parametri, atât dacă o să-l inserez, este un model simplu. Iar modelul de la OpenAI este un model cu rațiune. Vedem că în cazul în care îl accesăm pe el, apare aici și reasoning effort, adică nivelul de rațiune, cât de mult să se gândească la o solicitare de-a mea. Bun, atunci când alegem un oarecare model, vedem aici că avem posibilitatea să alegem lungimea de context. Lungimea de context are în vedere cât de mult să memoreze într-o discuție, da? Care e contextul memoriei pe care trebuie să o aibă într-o discuție cu noi. De asemenea, din funcționalități importante este la context, aici avem system promptul sau prompt de sistem, nu știu cât de corect este tradus, cred că system prompt este mai corect ar fi să-l numim. Aici noi putem să descriem cum să se comporte modelul în chat. Practic este custom instructions din ChatGPT, da? Sau din alte modele pe care le avem, este o instrucțiune personalizată pe care să o completăm aici, să spunem cum am vrea să se comporte acest model în discuțiile noastre. Aici avem mai multe informații, setări despre model, dar la prima etapă recomand să nu intrați, adică cumva să le lăsați așa cum sunt la default. Ulterior, când o să utilizați mai avansat modele open source de AI, puteți să intrați și deja să vă jucați cu top key, mini P, penalizare repetiție, top P, etc. Și ultimul este un program unde puteți să instalați diferite MSP-uri și să conectați aplicații externe la modelul vostru intern. Bun, cam asta este în momentul în care voi îl inserați, alegeți modelul pe care l-ați descărcat, aveți posibilitatea, aici este bara de text, seamănă foarte mult cu ChatGPT, unde puteți să încărcați documente sau imagini sau ce aveți nevoie și aici deja propriu-zis puteți să alegeți efortul și să scrieți sarcina pe care voi aveți, de exemplu, analizează top 10 priorități pentru o companie cu 20 de angajați din domeniul logistic care se ocupă cu track dispatch pentru a automatiza unele procese cu ajutorul AI. O să vedem, din cauza că am pus efortul minim, foarte rapid se gândește și vedem aici top 10 priorități pentru automatizarea proceselor AI în companie de track dispatch, 10 angajați, avem optimizarea rutelor în timp real, prezice cerere, planificare automată, feedback loop AI cu șoferi, integrarea API cu parteneri clienți, mai departe avem pașii de implementare și tot așa. Haideți să continuăm, poți să îmi recomanzi și niște aplicații deja existente pentru a nu dezvolta nimic nou.
Da, vedem și ne recomandă aplicații noi pe care le putem utiliza. Acesta a fost episodul despre Open Source AI, modele deschise pe care le putem utiliza gratuit și securizat la noi în calculator. Sper că v-a plăcut videoul, dacă da, din partea voastră un like, un subscribe dacă încă nu ați făcut-o și scrieți în comentarii opinia voastră despre aceste tipuri de modele AI.